Salutare, dragi prieteni! Declarațiile lui Donald Trump despre Groenlanda au atras tot felul de reacții internaționale, inclusiv, bineînțeles, din partea guvernului rus, care abia aștepta să audă așa ceva. Kremlinul este atent la aceste declarații. Al Jazeera scrie că purtătorul de cuvânt al Kremlinului, Dmitry Peskov, a monitorizat situația actuală după ce Donald Trump a refuzat să excludă utilizarea armatei americane pentru a obține teritoriul danez. Gândiți la fel? Da, ei gândesc la fel. Potrivit Newsweek, Peskov a făcut și comparații între ambițiile teritoriale ale lui Trump și justificarea președintelui rus Vladimir Putin de a anexa mai multe regiuni ale Ucrainei. Oare învață Trump de la maestru? Hai să vedem. Se cam aseamănă, nu? Peskov a spus că guvernul SUA ar trebui să ia în considerare opiniile celor 56.000 de locuitori ai Groenlandei, la fel cum a făcut-o Kremlinul cu cei care trăiesc în cele 4 noi regiuni ale Federației Ruse. Iată, domnule, că îi și învață pe americani cum să facă un referendum trucat, așa cum a făcut și Rusia în momentul în care a vrut să anexeze părți din Ucraina și au anexat cu peste 90%, nu? Deci, nu contează cum. Dom'le, ia încearcă tu să faci treaba asta, Trump, un referendum de anexare a Groenlandei în Groenlanda cu cetățenii danezi. Să vedem dacă o să-ți meargă. Ha? Eu cred că nu o să-ți meargă. Dar rămâne această vulnerabilitate pe care Trump și lumea occidentală a oferit-o pe tavă Rusiei, iată, justificând în acest fel invazia și anexările teritoriale, justificând discursul neonazist, da? Un discurs care revendică teritorii, un discurs revizionist, rusesc. Fix asta aștepta Putin, să audă. Fix anexări, redesenări ale hărții mondiale, iar cei care vă bucurați și ziceți, da, foarte bine să se împartă lumea, da, ok, să se împartă. Mari patrioți, mari suveraniști. Ia gândiți-vă voi la harta României, cum se va împărți. Dacă fiecare revendică ce vrea. Ia mai gândiți-vă așa un picuț, cât de patrioți și de suveraniști sunteți. După 35 de ani, tot aud enunțul ăsta, după 35 de ani vrem o schimbare. Doar că ar trebui să ne gândim bine cu toții, zic eu, în elanul nostru patriotic, suveranist, să nu sărim din rău în mult mai rău. Sau să nu sărim, cum se zice, din lac în puț. Așa că ar fi bine să ne gândim ce ne dorim pentru anul acesta. Pentru că rău se poate transforma în mult mai rău pentru cei care trăiesc cel mai rău. Pentru că aceia sunt cei mai vulnerabili dintre cetățeni. Nu sunt cei mai vulnerabili nici antreprenorii, nu sunt cei mai vulnerabili nici doctorii, nici, mai știu eu, ce categorie sau clasă socială. Sunt vulnerabili pensionarii și sunt vulnerabili cei cu venituri mici, pentru că nu au pus bani deoparte, nu au rezerve. Așa că, mai încet cu textul ăsta, după 35 de ani, vrem o schimbare. Și eu vreau o schimbare. Dar mare atenție la ce fel de schimbare, pentru că o schimbare în mult mai rău se poate. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt interceptările telefonice dezvăluite recent ne arată adâncimea crizei în rândul forțelor ruse din Ucraina. Rusia a atacat masiv Ucraina cu rachete, cele mai multe rachete au țintit vestul Ucrainei. Rusia compară planul lui Trump pentru Groenlanda cu războiul din Ucraina. Iată, a venit și această veste care ne arată că abia aștepta Kremlinul, abia aștepta Putin să își găsească egalul, să aibă un egal, un partener de
discuție cu o asemenea retorică, cu o astfel de retorică pe care și Kremlinul are. Apelurile publicate de către cei de la The Daily Digest dezvăluie situația critică în care se află armata rusă. O convorbire telefonică publicată între un militar rus cunoscut doar sub numele de Andrei și mama sa a fost raportată de Daniel Boffrey și Piotr Sauer de la The Guardian și a ilustrat cât de gravă a devenit situația pe câmpul de luptă pentru cei care luptă pe front. Fără mâncare și apă doar din bălți. Vă vine să credeți așa ceva? Da, pentru că asta se întâmplă în război. Nimeni nu ne hrănește cu nimic, mamă, s-a plâns Andrei, adăugând că situația aprovizionării era foarte proastă, ca să fiu sincer, și că, mai spune acesta, lua apă din bălți pentru a o folosi pe post de apă de băut. Putin a interzis utilizarea telefonului în timpul serviciului încă din mai 2020, semnând un decret care interzice soldaților să poarte smartphone-uri sau orice dispozitiv electronic capabil să ofere date sensibile de localizare sau să transmită materiale audio sau video pentru a reduce scurgerile de informații de pe front. Soldații ruși ignoră interdicția și interdicția lui Putin nu i-a împiedicat pe soldați ca Andrei să poarte telefonul personal pe câmpul de luptă și să furnizeze informații critice forțelor armate ale Ucrainei despre moralul trupelor rusești. Unde sunt rachetele cu care s-a lăudat Putin, mai spune Andrei. Unde sunt rachetele cu care s-a lăudat Putin? Există o clădire înaltă chiar în fața noastră, spune Andrei, soldații noștri nu pot să o lovească. Avem nevoie de doar o rachetă de croazieră caliber și atât. Banal, dar relevant. Deși comentariile lui Andrei pot părea banale, ele oferă o perspectivă convingătoare asupra minții soldaților care pun la îndoială invazia și lipsa de provizii necesare pentru a lupta cu succes în război. O altă conversație împărtășită cu Boffrey și Sauer între un tată și prietenii fiului său mort Andrei a dezvăluit cât de teribilă era situația pentru unii soldați, fără întăriri, fără comunicare, iar când a fost întrebat de tatăl îndurerat al lui Andrei despre starea soldaților care au supraviețuit luptei cu forțele ucrainene, un soldat a răspuns că nu au existat întăriri și nici comunicare. Retrage-te și vei fi împușcat. Au spus că nu avem voie să ne retragem, altfel s-ar putea să fim împușcați, a adăugat soldatul. Un sentiment care arată cu adevărat cât de greu au mers lucrurile pentru ruși în Ucraina. Da, deci acestea sunt lucruri care sunt reale, care se întâmplă pe front și ăia care sprijină războiul Rusiei împotriva Ucrainei, invazia Rusiei împotriva Ucrainei, ar trebui să se gândească foarte bine când se bucură, că ei se bucură aici de niște cuceriri vremelnice pe hartă, pentru că Rusia nu o să dețină acele teritorii la nesfârșit, veți vedea, Rusia se va prăbuși economic, iar soldații care sunt forțați, soldații ruși care sunt forțați să lupte în Ucraina, într-un război de cucerire, de invazie, în secolul 21, în inima Europei, o duc foarte prost și nu și-ar dori să lupte. Să se gândească toți acei putinei care sar în sus de bucurie că, wow, uite ce bine au mai cucerit rușii încă un sătuc. Cu prețul ăsta. Ăsta e prețul cu care rușii cuceresc sătuce. Cu pierderi foarte mari și cu niște suflete chinuite la maxim. Ziua 1057 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 15 ianuarie 2025, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la
812.700 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1580 de militari, 13 tancuri, 22 de vehicule blindate de luptă, 52 de piese de artilerie și 2 mijloace ale sistemelor antiaeriene. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Rusia a atacat masiv Ucraina cu rachete, au zburat în mare parte aceste rachete către vest. În dimineața zilei de 15 ianuarie a fost anunțată o alertă aeriană în toată Ucraina din cauza amenințării cu rachete. Rachetele X-101 au fost lansate de pe bombardierele Tu-95MS, în plus rachetele Caliber au zburat deasupra regiunii Herson din Marea Neagră. Rusia a atacat și cu rachete Kinjal și cu rachete balistice. S-a raportat că marea majoritate a rachetelor se deplasau către vestul Ucrainei. Rachetele se deplasează spre vest. Mai aveți timp să vă mutați într-un loc sigur, a subliniat șeful regiunii. După ora 8 dimineața, alarma a început să fie anulată, iar forțele aeriene au raportat că amenințarea cu rachete a fost respinsă. Ne bucurăm foarte mult că a fost respinsă, să vedem cum. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.